Nu-i faci ceva rău. Mișu, nu-i voie și arată așa cu degetul, că nu-i voie. Mișu! Vezi, linge. Mișu! Mișu! Vezi? Îl mușcă. Joacă-te așa frumos împreună cu ei. Și spune că nu-i voie să Nu-i te vadă voie că să te mușchi. joci. E jucărie, mama. Mișu! Nu-i voie să-l muști, înțelegi? Așa, finuț. Le-am atât să cunoască. Tutu! Hai, când o să ne pună ușile? Mișu, nu-l mușca! Vezi? Îl mușcă. Dar lasă să urmărim, Dar Andrei. eu nu vreau să-l las, că poate îi face ceva. Nu-i voie. Hai să răcuci. Și Mișu, tu dacă îi faci ceva, primești. Așa să te vadă că îl mângâi. Hai, Mișu, încoace. Mișu, Hai, Mișu. ăsta e un prieten de-a nostru, nu dușman. Hai, Mișu. Mișu. Vezi? Ăsta e un prieten de-a nostru, nu dușman. Bine? Bine? Așa, mângâie-l. Da, Așa. da. Mângâie-l. Aha. La capul lui cel mic Mișu îi poate cuprinde capul. Închideți gura. Că îi trebuie. Uite, urmărește fluturele. L-a prins. A prins fluturele. Uite. Asta e un vânător extraordinar. L-a omorât deja. Ia stai, stai să uite. Da. Asta prinde. Uite că se mai mișcă. L-a băgat în gură, l-a mâncat. Fluturele. Da. Mișu! Mișu! Ai mâncat fluturele? Stai, animal. Ia pune-l și pe Da. Ricci. Mișu. Pune-l numai. Așa. Uite, stai că iarbă. Că iarbă stai. Că iarbă aici. Uite. Apă iarbă. Iarbă. Și stă.